Bine v-am regăsit la un nou review. Astăzi o să vă prezint ceva frumos. Ceva foarte frumos care ar trebui să fie amânat vreo 2 zile pentru că pisicile mele pur și simplu au decis că le place foarte mult această cutie. Dar având în vedere mesajele insistente de la voi și când vedem review, când vedem video, vreau să văd, ai trotineta, arată-ne și nouă ceva. Îmi pare rău Brownie, îmi pare rău Cleo, haide, toată lumea jos, avem nevoie de cutie. O să vă dau cutia mai târziu, vă rog frumos. Hai pe rând. Așa. Hai, 1, 2, la revedere. Și acum nu pot să mut cutia asta. Așa. Hai să vedem ce e înăuntru. Am tăiat scociul. Oh, mai e o cutie. Brownie, vă dau cutia mare. Avem cutie în cutie. Da. Ia să vedem aici. Avem o broșură, tot felul de instrucțiuni, cum să spălăm, cum să folosim, etc. O plută. Oh, cred că am rupt-o. Încă o plută. Încă o plută. Și cred că asta a fost tot cu mărunțișurile. Acum urmează ceva puțin mai mare. Așa. Yeah. Așa. Gata, puteți să păstrați cutia. Câta monstru! Așa. Miroase a fabrică, miroase a nou. Asta pare să fie o șa. Mai mult ca sigur, de fapt e o șa pentru că are forma asta de... Vreau să stea cineva cu fundul pe mine. Da, asta este o șa. O șa care se blochează așa. Pam, pam. Hai să vedem aici. Oh, cred că sunt două încărcătoare aici. Plăcuțe de frână de schimb. Ce tare! E prima trotinetă care vine cu plăcuțe de frână de schimb. N-am mai văzut. Avem setul de imbusuri. Avem niște șuruburi aici. 2, 4, 6 sau mai multe șuruburi. Avem 4 plăcuțe de schimb de frână. Și 2 încărcătoare de 67,2V, 2 amperi fiecare. Foarte tare. Unde-o fi ghidon? Hai că am descoperit aici clapeta de pliere. Așa. Așa. Și aici trebuie să fie un cric. Da. Are you ready? Of course you are. Că asta e cea mai frumoasă până acum. Asta e cea mai frumoasă. Asta vine așa. Mamă, stai sănătos! Oh. Cât de frumos! Ah. Bă! Băi, nu mai am răbdare. Băi, mai are o folie. Gata. Aproape. Gata.
Foarte frumoasă experiența de unboxing, chiar dacă s-a folosit foarte multă plută și foarte mult plastic, care ar trebui reciclate, apropo, dacă vrem să fim în conformitate cu principiul de la care cred eu că au pornit fabricarea trotinetelor, și anume being eco-friendly. Mi-a oferit o senzație că am cumpărat ceva nou. Am stat, cred că, vreo oră să desfac toate pungile alea. Pe cameră o să apară 5 minute, dar eu am stat foarte mult și m-am bucurat la fiecare părticică. Iar acum, cu ce să începem? Hai să vedem specificații mai întâi ca să știm despre ce e vorba. Avem aici frumos motor de 2500 de W, putere nominală, și aici un motor de 2500 de W. Avem totalul puterii nominale de 5000 de W și un peak power de 6000 de W, datorită celor două controlere de 45 de amperi descărcare fiecare. Despre marca Exotron, eu v-am mai spus că ei încearcă să upgradeze, să personalizeze, să îmbunătățească toate trotinetele. La unele e posibil, la unele e mai complicat sau aproape deloc posibil, ca să zic așa. La asta, de exemplu, avem baterie pe 60 de volți, 32 de amperi, celule LG. Nu mai găsim această configurație la niciun brand care vinde această trotinetă. Găsim Panasonic, găsim celule chinezești, găsim mai mici, mai mari bateriile, dar nu găsim această configurație decât la Exotron. În plus, avem niște aripi față-spate, foarte mișto, de aliaj, foarte solide, tot așa, pe care le găsim doar la această trotinetă. Mai avem aici pe holograma asta din lateral, stânga și dreapta, scrie mare Exotron și cam atât cu componentele electrice. Restul ce e pe ghidon vedem mai târziu. Hai să începem cu partea din spate, unde avem mai puține lucruri de analizat. Motoarele sunt capsulate pe partea stângă. Mie mi se pare ok treaba asta, pentru că nu poate intra apă pe la muchia capacului sau pe la șuruburi sau pe nu știu unde. La ax avem simmering, ambele părți, nici pe acolo nu poate intra apă, iar în partea cealaltă avem și discul de frână, este mai protejat. Jantele se desfac pe la jumate, deci nu se poate monta tubeless, dar cauciucurile care sunt montate pe aceste motoare sunt de la Tuoft, dacă am pronunțat bine, și sunt tubeless. Asta înseamnă că sunt mai rezistente decât cele normale, dar au și cameră înăuntru. Practic, au pus cauciucuri mai bune pe motoare normale cu cameră. Nu e un lucru rău, cauciucurile au mai multe pliuri, nu încurcă cu nimic, chiar sunt mai rezistente. Foarte bine din punctul meu de vedere. După care avem brațele astea, care nu știu cum să pun în propoziție. Sunt unele dintre cele mai frumoase brațe pe care le-am văzut. Nu numai datorită culorii, dar până și designul lor, până și modul în care au gândit aici această parte groasă care acoperă axul, cu un decupaj foarte, foarte mic în partea de jos, încât doar putem să scoatem și să băgăm axul. El nu se poate învârti. Și dacă eu mă gândesc bine, asta este o șaibă care blochează axul. Chiar vreau să văd ce e acolo, pentru că dacă este cum zic eu, înseamnă că e ceva foarte, foarte tare. Da, am dreptate, asta este o șaibă care blochează axul în braț. Deci nu vine să cred. Mi-au furat ideea. Nici nu aveți idee cât de mult poate să ajute piesa. E o piesă mică, e o bucățică, e pusă la toate brațele, deci și stânga și dreapta la toate, și față și spate. Dar ajută foarte mult când motorul este turat, când toată forța aia din motor se duce în ax, axul ăla se poate învârti acolo în timp. Piesa aia este, din punctul meu de vedere, esențială. De când m-am gândit la ea, mi-am dat seama că e foarte important. Credeam că ideea asta e doar la mine în cap. Hai să vedem mai departe. Aripa, v-am spus deja că e foarte mișto, dintr-un aliaj posibil de aluminiu. E securizată în 4 șuruburi și e destul de lungă. Mi se pare ok. În braț aici mă văd că mai sunt vreo 3-4 filete, posibil pentru a instala o aripă suplimentară, poate în spate aici, pentru pietrele de pe drum, mai ales dacă mergem cu cauciucurile astea de off-road. Și ajungem la semnalizări. N-am mai văzut acest model de semnalizări până acum, dar mai potrivite de atât nici că se puteau să fie. Sunt mici, nu sunt lungi ca să le agățăm cu piciorul, sunt frumoase, nu se văd LED-urile, sunt perfecte. Deci, din punctul meu de vedere, sunt perfecte. Semnalizările astea sunt instalate pe un suport de picior solid, pe care sunt instalate și suspensiile, care are și un mâner, și ajungem la suspensii, două hidraulice reglabile din piuliță pe spate. Văd aici în interior niște șuruburi foarte mari, posibil M8, care îmbină baza de ansamblu suspensiei de aici. După cum e construită trotineta asta, mie mi se pare indestructibil. Brațele roții din spate, de exemplu, au 4 axuri în care sunt ținute în partea de jos. 4 axuri sau axe. Iar în partea de sus este doar acest suport de picior în care stau suspensiile. Mai departe avem șaua asta reglabilă, care e ok pentru cine face glovo sau nu știu. Cui îi place să stea pe șa. Mie îmi place să stau în picioare. E bine că e o opțiune. Placa aurie, cea mai frumoasă placă pe care am văzut-o.
Și în spate aici avem suport de picior stânga, suport de picior dreapta, suport de picior mijloc, oriunde ținem picioarele, dacă suntem dreptați stângaci, avem unde să ne rezemăm pe spate. Dacă nu, folosim șaua, bineînțeles. Hologramele din ambele părți cu Ezotron, după cum am spus, iar pe partea dreaptă avem două mufe de încărcare cu niște capace. Astea sunt capace. Asta este definiția capacului. Să acopere o gaură. Iar aici, pe partea stângă, pe partea dreaptă, față, spate, vedeți la ce m-am referit eu când am spus că nu îmi place să se vadă LED-urile. Exact la asta m-am referit. Aici nu văd LED-uri. Văd doar niște lumină care vine din interior, un joc de lumini frumos, ca și cum trotineta este vie, ca și cum respiră. Da? Foarte frumos. Hai să vedem în partea din față. Ce tare, pe bara de direcție logo Ezotron. Nu este un abțibil, e gravat. Sistemul de pliere, deși asemănător cu cel de la alte trotinete, văd că l-au îngroșat și pe ăsta, l-au făcut mai solid. Toate piesele parcă sunt mai mari, ca și cum le-au lăsat peste noapte în apă caldă, toate piesele s-au umflat și le-au montat la loc. Și totul este mai mare, totul este la alt nivel aici. N-am de unde să știu acum peste 2000 de kilometri cum va fi, dar la prima vedere e foarte tare. Are o bucată de teflon probabil aici sau ceva, un plastic foarte tare pentru a prelua șocurile, jocurile și ce mai apare în el. Iar acum, aici, unde poate fi un punct slab la unele trotinete puternice, chiar este un punct foarte slab, s-au rupt din punctul ăsta de aici. Avem o prindere din două părți ale gâtului, în 3 șuruburi pe fiecare parte, într-o bucată masivă aici, masivă, foarte, foarte mare. Integrează aceste întărituri ale bării de direcție, care nu văd cum s-ar putea rupe. La fel ca pe spate, nu văd nicio variantă să pot rupe această trotinetă în mers. Pot aruncată de la etajul 5, mă gândesc, nu știu, dar altfel nu prea văd nicio variantă. Este îmbinată perfect. Are șuruburi peste tot. Peste tot, numai șuruburi care să o țină la un loc. Pe față avem o suspensie pe aer reglabilă dintr-o rotiță mică de aici. Tot așa, prindere pe 3 axe în partea de jos. Avem rulmenți la îmbinarea gâtului. Deci putem să sărim pe suspensia asta o viață, că nu o să se margine niciodată axul. Pur și simplu o să se învârtă rulmenții. Iar brațele de pe față nu sunt la fel ca brațele de pe spate. Bine, sunt la fel de rezistente, sunt la fel de frumoase, sunt la fel de solide, dar au un ciot în plus aici. Nu știu de ce, dar sunt foarte mișto. Și parcă sunt mai subțiri aici, mai groase aici, nu știu, au ceva diferit, dar sunt foarte, foarte tari. Aceeași șaibă de protecție pentru ax, aceleași filete pentru cine știe ce vrem să mai montăm pe aici, poate vreo aripă, un steguleț sau ce vrem noi, ce ne vine în minte. Aripa puțin cam scurtă, dar posibil să fie doar părerea mea. Am văzut că voi preferați ca aripile să fie mai scurte, în genul ăsta. Ok, pe partea de lumini, trotineta asta primește un 10 cu felicitări. Avem 4 LED-uri în placă, 2 în față, 2 în spate, toate albe, plus încă 2 LED-uri roșii pe spate, care funcționează ca și stop pe frână. Avem jocul ăsta de lumini pe aici foarte frumos, fără LED-uri la vedere. Avem semnalizările care stau mereu pornite, este practic poziția. Avem în față 2 faruri cu claxon și încă un far cu claxon. Toate se controlează dintr-un singur buton. Toate, inclusiv jocul de lumini din placă. Avem un buton, aprindem toată trotineta. Toate farurile astea au claxon, deci cred că toate claxoanele sună simultan. Sunt 3 claxoane aici, e ora 10 noaptea, cred că am trezit-o blocul. Deci la capitolul lumini nu am nimic de reproșat, e mai mult decât ar trebui să fie. Și același lucru pot să-l spun și despre bara de direcție, care are chestiile astea, nu știu ce sunt, minunățiile astea, ca să zic așa, pe care mi le-am pus și eu pe trotineta mea, chiar dacă ea n-a venit cu așa ceva și a trebuit să improvizez. Mi le-am pus pentru că știu cât de mult ajută ghidonul și le apreciez enorm, mai ales că sunt până la jumatea ghidonului, mă rog, când e pliat. Ghidonul ăsta este pliabil în 1, 2, 3 puncte. Deci putem să pliem de aici bara de direcție, putem să înălțăm de aici bara de direcție și putem să pliem ghidonul de sus. Este modelul de ghidon pliabil care nu are joc, se înșurubează. Foarte tare, foarte tare, foarte tare. Toată este foarte tare. Cred că o să-mi iau trotineta asta. Cam atât pentru moment, acum vreau să văd și înăuntru. Vreau să văd cum stă bateria, ce cabluri sunt, detaliile care contează.
prima bucată jos și avem aici placa asta frumoasă de plexiglas cu o bandă LED care iese pe aici, pe la fire, pe unde trebuie să iasă. Sper să poată da jos. Da. Puțin lipită doar. Și aici avem un burete pe toată suprafața. Waterproof. De ce nu m-am gândit la asta? O să facem așa. Punem asta rezemat aici. Așa. Și mergem mai departe. Așa. Păi mai e loc aici. Mai intră o baterie aici. Hai să scot toți bureții ăștia. Unii sunt lipiți. Hai să scot doar pe ăștia atunci. Și să vedem. Mamă, toate firele astea sunt protejate. Să nu se topească. Avem motoare cu senzor Hall. Despărțitor de fire pentru controlere. Avem două controlere de motocicletă de 45 de amperi. N-are rost să le mai scot. Sunt foarte mari și sunt și lipite aici. Avem niște mufe foarte mari. Sunt ok pentru că nu se pot deșuruba singure. Sunt înșurubate cu niște piulițe. Nu se desfac astea niciodată. Toate mufele văd că sunt protejate cu glue gun, izolate împotriva apei. Mai avem pe aici un step down. Fire siliconice avem aici, foarte tare, la controlere. Și cam atât, foarte multe fire și foarte mult spațiu. Aici mai intră un rând de celule. Avem bateria LG de 60 de volți, 32 de amperi, dar se poate și mai mult. Avem spațiu foarte mult chiar. Eu sunt mulțumit. Mie îmi place să văd atâta spațiu liber, îmi place că am posibilitatea să mă joc cu amperajul, dacă vreau să-mi pun o baterie mai mare să fac glovo sau orice îmi vine mie în cap, am opțiuni în plus. Asta îmi place. Și avem 3 variante de culori pentru trotineta asta, în afară de galben mai există și pe roșu sau negru. Și încă un lucru important care cred eu că ar trebui menționat, cel puțin pentru cei ca mine care butonează mereu display-ul trotinetei. Display-ul de la trotineta asta vine blocat cu un cod de 4 cifre pe care îl primiți de la Ezotron în momentul în care cumpărați trotineta. Asta înseamnă că nu avem acces la meniul cu P-uri. În rest, display-ul funcționează ca oricare altul. S-a ajuns la măsura asta din cauza celor ca mine, de ce să mint, care butonează până strică trotineta. Ezotron sunt singurii care pot să ofere acest cod, deci dacă o luați de pe AliExpress sau cine știe de unde, nu umblați în setări. Oricum, setările sunt ok, dar e bine de menționat și asta. Și acum hai să vedem și ghidonul, pentru că avem și aici multe lucruri interesante. După cum am spus, ghidonul se asamblează prin înșurubare, nu capătă niciun fel de joc în timp. Sau dacă, să zicem că are un joc, îl strângem mai tare. Aici eu nu l-am strâns foarte bine în pipă, deci o să miște. Și hai să vedem de la stânga la dreapta. Manșoanele stock, dar sunt fixe, sunt comode în podul palmei. Eu am avut manșoanele astea mii de kilometri pe trotinetă și știu cât de fixe sunt. După care avem un bloc de lumini foarte frumos, butonul pentru toate luminile de pe trotinetă, butonul pentru semnalizări și butonul pentru claxon. După care USB charger cu busolă. Cât de tare e asta. Avem aici mufa pentru USB și busola aici sus. Mi se pare foarte tare. În partea dreaptă, display-ul de voltaj cu cheie, un display verde de data asta, mi se pare mai frumos decât cel roșu, și un display standard, clasic, color. O să testăm puțin sunetul motorului ca să vedeți ce înseamnă senzorii Hall, chiar și pe o trotinetă de 6000 de W. Cam atât de încet merge. Iar acum hai să vedem în viteza a 3-a, putere maximă, cum se aude. Motorul ăsta de pe spate tocmai s-a învârtit cu o viteză de 100 de km/h. Asta e viteza pe care o prinde trotineta, ea cântărind 43 de kg, suportând o masă de până la 200 de kg și ca și forță de frânare avem două frâne hidraulice de la D-Island pe discuri de 160 de mm. Dacă după ce vă cumpărați o trotinetă nu stați și vă holbați la ea și vă minunați cât de frumoasă e,
înseamnă că nu ați cumpărat trotineta potrivită. Cu alte cuvinte, asta aș face eu dacă mi-aș cumpăra minunăția asta galbenă. Aștept să-mi spuneți și voi ce părere aveți despre ea și dacă o dețineți deja, vă aștept pe grupul Dr. Dre Vehicule Electrice să ne spuneți mai detaliat cum se comportă pe termen lung, cât de confortabilă este șaua sau ce record de autonomie ați reușit să bateți. Iar dacă vreți să vedeți și alte modele de la Exotron, nu trebuie decât să vă abonați la canalul meu și să spuneți în comentarii ce model ați vrea să mai vedeți. Eu sunt Dr. Dre, ne întâlnim pe stradă.